Mi-au lăsat, deci simțit ăla de prieten al tău mi-a lăsat geamurile deschise să-mi plouă în casă. Zice, fiți de Prietenul ăla, dar mă duc la... Mă duc cu cineva la o chirie. Că, uite, bă, mi-au lăsat și mie ceva. Da, aveau copii mici. Trebuie să duc singur schivați. Și l-am, domnul Bogdan, l-am dus cu client. Intrăm aici, să nu mă aștept Dumnezeu, dacă nu vedea coada, ziceam că să mi dea casa acolo. Deci era închiriat. De chiriat. Ah, și era casa, el zicea că e complet mobilată. Pe unde e mobilă? Ăla nu mai avea... Cum doamne zice, ieri am dat bani, 150 de euro, garanție aia, și mi-a dat chirie și... Ăla a plecat cu pat, cu două fotolii, cu măsuță. A luat banii, n-a dat. El era proprietarul. Dar nu vedea, a dat garanția, că îi luase garanție. A, i-a restituit garanția. Dar nu vedea, sau știi cu mobilă. Păi dar nu s-a mai rezolvat ăsta. Păi mie ăștia nu m-au plecat, uite bă, mi-a lăsat aici, aveam o de-asta de cristal, nu mai este. Aici a lăsat și locul liber, putea treacă la ceva, că nu mai știam. Dacă nu vedeam mie de unde. Avea 6 copii și am pus să duc chiria, dar atunci jumătate la 3. Am pus să le duc. Și după aceea s-a pus să plătea tot unde plătea o fundație, toți banii. Deci ce vreau mă zic, băi, o fac de criteriu la fundație, n-a plecat acasă, mă miram și tot mă lăsat, este prezenta. Păi nu i-am băi, nu i-am băi, la Dolce, i-am băi. I-am Dolce. Ah,